Salutare și bine te-am găsit la un nou episod din podcastul grilerezidențiat.ro. Dacă încă nu te-ai uitat peste calendarul de simulări programate până la rezidențiat, aruncă o privire pe linkul din descriere. Sunt simulări din diverse capitole, respectiv cărți, astfel încât să te poți testa în condiții similare ca la rezi, cu grile complet noi, care nu există pe platformă. Și nu uita, la început de noiembrie vom avea o simulare din toată materia. Acum, hai să ne întoarcem la invitatul nostru de astăzi. Discutăm cu dr. Maria Gavrilovici, medic rezident în anul 5 pe geriatrie și gerontologie în Iași. Să-i dăm drumul! Salutare, Maria! Bine ai venit la podcastul Grile Rezidențiat. Țin să-ți mulțumesc în numele întregii echipe că ai acceptat invitația noastră și că îți dorești să împărtășești din experiența ta cu cei care încă sunt indeciși și nu știu ce să-și aleagă la repartiția de la rezidențiat și apreciem foarte mult efortul tău de a te afla astăzi aici cu noi. Bună! Mulțumesc mult de invitație, cu mare drag și sper să avem o discuție cât se poate de interesantă pentru viitorii colegi pe care îi încurajez deja să-și aleagă această specialitate. Putem să începem discuția prin a ne împărtăși ce fel de medic îți doreai tu să fii atunci când ai început facultatea, dacă a fost mereu în vizorul tău geriatria. Cum să spun... E o întrebare într-adevăr foarte personală. Cred că mulți colegi, rezidenți, medici și-au dorit să înceapă cu o anume specialitate, după care și-au schimbat poate de 5, 6, 7 ori părerea de-a lungul anilor de studiu și chiar în rezidențiat și-au schimbat specialitatea o dată, 2 sau de 3 ori. Cred că e greu să știi din prima ce vrei să faci, dar poți porni cu un gând. Eu nu am avut în vizor o anumită specialitate, deși, cum să zic, existau influențele, Anatomia lui Grey, Dr. House, adică mulți au pornit cu o idee deja preformată, însă ceea ce știam eu cu siguranță era faptul că îmi doream mult să ajut oamenii. Și mi-amintesc că asta le-am spus și părinților mei înainte de a da la facultate, că îmi doresc mult să ajut oamenii. Nu știu ce specialitate am să-mi aleg, dar cu siguranță în medicină vei ajuta oamenii, asta e clar și eram sigură că am să găsesc ceva care să mă atragă în mod special. Poate psihiatria mă atrăgea din anume puncte de vedere. Am avut așa, am cochetat cu ideea până în anul 6 când am făcut psihiatria și mi-am dat seama că nu e pentru mine. Da. Și cum ai ajuns să realizezi că geriatria e ceea ce ți se potrivește? Pe parcursul facultății am observat că îmi place mult să lucrez, adică să examinez, că practic la semiologie, no, aveai de consultat pacienți și cam marea majoritate la noi sunt vârstnici. Și îmi plăcea să vorbesc cu ei, îmi plăcea să interacționăm, cum să zic, simțeam așa ca o conexiune, ca o empatie, un drag de vârstnici. Plus că am fost și crescută de bunicii mei, am stat mult în copilărie și cu străbunica mea. Am trăit într-o lume a vârstnicilor de mică și mi-era practic familiar să stăm împreună, să vorbim, să le ascult poveștile. Am dezvoltat un oarecare calm și o anumită răbdare, adică aș putea să ascult bine. Are și răbdarea mea o limită, dar mă simt bine, ca să zic așa, în lumea lor și nu mi-e greu să intru în ea și cu timpul îți dai seama că sunt niște lucruri pe care le poți aplica la o scară largă. Bătrânii sunt cam toți la fel și faptul că eu reușesc să le dau puțină valoare și eu am cumva cuvintele la mine și am dezvoltat un anume limbaj al nostru, e ceva care mi-a intrat, să zic așa, mi-a intrat pe sub piele și îmi place mult. Ce consideri că e vital să știe
cei care își doresc specialitatea asta înainte să intre propriu-zis într-un spital fix pe geriatrie? Mm, La noi în țară și cred că la nivel general, un tânăr rezident care își va alege specialitatea asta trebuie să fie în primul rând foarte empatic. La vârstnici nu o să meargă tot timpul, da, s-ar putea pentru că există diferite tipuri de pacienți care își doresc medici foarte riguroși și care să le impună anumite tratamente, să fie extrem de um, riguroși, rigizi, aș putea spune, să-i controleze puțin. Eu cred că nu merge varianta asta în lumea geriatriei. Vârstnicii au nevoie de pacientul vârstnic are nevoie de un medic cu multă empatie, care să-i asculte, să le asculte esența mesajului până la urmă, care să știe unde să spună stop poveștilor și să extragă uh, practic anamneza, pentru că uneori prin povestea aia imensă iese la un moment dat, începi să dai de firul roșu și să te ții de el. Dacă nu ai răbdare, dacă nu ești calm, dacă nu ai o anumită căldură, nu exagerată, dar pacientul trebuie să simtă că ești acolo pentru el și că nu îl desconsideri pentru că e vârstnic. Pentru că ăsta e cel mai mare pericol, din câte am observat eu, de a, imediat dacă schimbi uneori timbrul vocii și te simte că te enervezi, l-ai pierdut. Nu merge. Sunt oameni care au trecut prin viață, care uneori au avut funcții importante sau au avut au trecut prin tot felul de lucruri și tu, ca tânăr rezident, nu te poți impune, în primul rând, din cauza vârstei în fața lui, decât printr-o fermitate, dar și cu o anumită blândețe. Deci, dragi viitori rezidenți geriatrii, trebuie să fiți cât se poate de conștienți că veți avea nevoie de acest tact, de o anumită naturalețe și un firesc în a vorbi cu ei, în a-i asculta, vă va trebui răbdare, să fiți cât mai umani posibil. Astfel îi veți câștiga, îi veți avea de partea voastră, anamneza va fi mult mai ușor de făcut, examenul clinic la fel trebuie făcut cu delicatețe, cu cerutul permisiunii, niciodată să nu ne impunem, eu sunt medicul, eu sunt doctorul. Trebuie să ne comportăm cât mai uman posibil. Și am mai spus-o. Repet, cam asta cred că e un atu fără de care nu poți ajunge foarte departe. Da. Dacă te-ai putea întoarce în primul tău an de rezidențiat, sunt ceva sfaturi pe care ți le-ai oferi atunci? Mm, Primul an de rezidențiat, cred că a fost pentru generația mea mai atipic. Pentru generația mea și cea de dinainte, noi ne-am început, din păcate, stagiatura în timpul pandemiei de COVID-19 și atunci lucrurile au stat un pic diferit. Medicina n-a mai fost chiar aceeași. Și noi nu putem spune că am pornit pe picior, cum să zic, am pornit un pic pe picior greșit. Startul ne-a fost un pic furat. Ne-am trezit, cel puțin în Iași, în clinica unde am început eu stagiile, că ne-am trezit așa puțin fără de mamă. Era complicat. Pacienții vârstnici foarte fragili, imediat se infectau. Secția a fost la un moment dat și închisă. Deci anul întâi e un pic o amintire așa mai complicată. Însă, cred că dacă ar fi să mă întorc în timp, mi-aș spune, nu te teme, perioada asta va trece. Ai să ajungi să faci lucruri extraordinare de care nu credeai că ești capabil. Ai să înveți ce înseamnă medicina făcută cu drag. Ai să înveți ce înseamnă să ai mentori minunați. Nu te descuraja și
ține-te, ține-te bine de visul tău pentru că o să realizezi. Cred că asta i-aș spune Mariei din anul întâi și e un mesaj pe care îl pot adresa și viitorilor colegi în orice specialitate. E important să fiți curajoși și să nu vă lăsați descurajați de critici, de criticile celorlalți și de dezumanizarea pe care o vedem în jur, uh, în mediul medical, în lume. E important să ții de visul tău și să te încurajezi singur. Uneori nu vine de nicăieri încurajarea asta. Am convingerea că e nevoie să ne și autosugestionăm puțin. Cum ți se pare că te-a transformat viața de medic pe această specialitate? Mm, Viața de medic în principiu e puțin haotică. De medic, de student, deja știm cum e. Nu prea mai știi. Când e sesiune, clar, viața e diferită. Dar când ești rezident, în momentul ăla cred că îți dai seama cât de multe sacrificii trebuie să faci și de acum încolo. Pentru că termin facultatea după cei 6 ani, care n-au fost deloc ușori, care au însemnat multe sacrificii și, practic, realizez că mai urmează încă 4, 5, 6 ani de noi sacrificii, care de data asta vin la pachet cu responsabilități. Înainte erai student, aveai programul tău, aveai doar, cum să spun, examenele de promovat. În schimb, acum, când ești rezident, se schimbă total tot sistemul, practic ai intrat în sistemul de sănătate de stat, trebuie să-ți realizezi stagiile, trebuie să îți schimbi mediul odată la 2-3 luni, ți se va pune la încercare felul de a fi, adaptabilitatea. Trebuie mereu să fii la zi cu tot ce ai de învățat. Practic, stagiile se schimbă, schimb colegii, schimb felul de a lucra cu diferite echipe, uneori schimb spitalul, uneori schimb orașul. Viața de medic rezident e un pic haotică, cere multe sacrificii, iar ca medic rezident în geriatrie realizezi cât de mult ai nevoie de celelalte specialități. Și atunci interesul tău de a da silința la fiecare stagiu crește, pentru că, încă o dată, geriatria, ca definiție, o, este la intersecția mai multor specialități. Și, practic, geriatrul, el vine să aleagă ce e bun din toate și să sorteze tot, tratamentul, patologiile, să ajute pacientul vârstnic să-și îmbunătățească calitatea vieții și, da, e bine să știi câte puțin din toate. Deci un medic geriatru are o responsabilitate mare, aș spune. Ai nevoie să fii la zi cu ceea ce ține bineînțeles, de specialitățile basic, de cardiologie, de nefrologie, de medicină internă mai ales. Da, e nevoie de multă organizare și ți se schimbă viața. Tot timpul ghidurile trebuie să le știi, să participi la seminarii, la cursuri. Da, viața de medic rezident presupune și să fii disciplinat, pe lângă stagii, uneori sunt evaluări, uneori mai sunt congrese, uh, anumite proiecte pe care trebuie să le faci pentru a obține nota la stagiu. Totodată mai ai de făcut gărzile, ai de făcut programul din ambulator, programul de pe secție, uneori trebuie să mai introduci printre toate astea și viața personală. Da, e nevoie de rigurozitate în a avea o viață cât mai, cât mai organizată, da. În,
Ne poți povesti așa un pic cam cum arată viața unui rezident pe geriatrie și cam ce trebuie să facă exact, ce atribuții are? Mhm. Păi să luăm cu începutul. În anul întâi, la, la început, o iei practic de la zero. Cum se completează foaia de observație, cum se face o anamneză adaptată pacientului vârstnic, cum, cât de mult contează fiecare antecedent, faptul că e bine să ți le schematizezi în ordinea cronologică și mi-amintesc că um, la ce nivel se punea accentul în momentul în care am început eu pe istoricul bolii și cât de mult îți structurează în minte tot ce are pacientul ca patologie. Deci asta mi se pare piatra de temelie. E puțin stresant la început să faci față la toate cererile, dar ăsta e scheletul pe care vei construi felul tău, cum să spun, stilul tău personal ca medic. Deci asta e foarte important. Să începi cu a o face o bună foaie de observație, care va fi, pe lângă faptul că e un document medico-legal, va fi elementul la care te vei raporta tot timpul. La internare, pe parcurs, în timp ce scrii evoluția, te ajută foarte mult și mai ales pentru epicrize. Dacă ai făcut deja un istoric al bolii complet și de bună calitate și ți-ai structurat tot și ai avut o fluiditate în toată munca pe care ai depus-o, epicrizele vor merge de la sine, va fi nevoie doar de câteva ajustări și aici se va vedea cu adevărat calitatea actului medical. Deci pe asta și insista foarte mult. În anul întâi să te concentrezi, să înțelegi cum îți structurezi uh, toate antecedentele, tratamentul. Deci ăsta e efectiv baza. După care, bineînțeles, îți vei construi mai departe, vei adăuga noi elemente, da. Se pare că lipsește ceva din ce ar trebui să facă sau ce ar putea să facă un medic rezident? Mm, mm, E complicat de spus. De exemplu, când eram la Iași, în anul întâi, am învățat iarăși cât de primordial este de organizezi, pentru că fiecare minut conta. Practic, am fost repartizați pe secție, am intrat în grija unor mentori, iar munca noastră era divizată între două compartimente, secția propriu-zisă de geriatrie și ambulatorul. Și e nevoie de timp pe care să-l aloci și secției și pacienților din ambulatoriu care vin pentru lucruri diferite și ziua trece cu mare repeziciune. Ai nevoie de o minte foarte clară și de organizare, să iau analizele, care urci pe secție, după care te întorci să vezi, să dai rezultatele celorlalți pacienți. Uh, Cred că ce lipsește unui medic rezident geriatru este uh, că nu sunt tot timpul lucrurile foarte clare de la bun început, uh, pentru că și asta cred că se întâmplă în multe specialități. La început ești puțin pierdut, dacă e să o spunem așa. Și dacă ar fi să mă întorc iarăși în timp, aș
cere practic mentorilor noștri să aibă mai multă poate răbdare cu noi și uh, să ne repartizeze sarcini mai puține la început, pe care să le facem și să le executăm cu un nivel cât mai bun, după care să ni se dea tot mai multe sarcini, practic să evoluăm cât mai progresiv. Cred că Mhm. asta ar fi un lucru pe care l-aș schimba, deoarece, ca în orice început, ești puțin pe lângă situație și e bine să o iei treptat. Dar până la urmă tot te adaptezi. În rest, da. Se fac gărzi? Da, se fac gărzi. Eu am lucrat în Iași, la clinica de geriatrie din Iași și făceam gărzi cam una pe săptămână, uneori poate două. În general aveam gărzi în care eram câte doi rezidenți și reușeam să ne împărțim treaba puțin mai ușor. Câteodată eram singuri, era puțin mai complicat, dar în acest fel înveți foarte mult și în același timp observi care sunt limitele tale, care sunt nevoile tale și uneori mai ai timp să-ți întrebi mentorii, înveți să te descurci singur și da, cam 4-5 gărzi pe lună, după care dacă ai mai mulți colegi care vor face și ei gărzi, poate să scadă numărul. Depinde efectiv de câți colegi rezidenți sunt pe secție la acel moment și în funcție de disponibilitatea fiecăruia, da. Și care sunt cele mai frecvente urgențe pe care le întâlniți în gărzi? Ah, De cele mai multe ori am întâlnit, bine, noi nu aveam un serviciu de urgențe foarte elaborat, pentru că spitalul unde lucram avea doar câteva compartimente, însă noi mai primeam de obicei cazuri de insuficiență cardiacă decompensată sau infecții de tract urinar sau infecții respiratorii sau fibrilație atrială care era decompensată într-un anumit context. Cazuri de genul acesta veneau în urgențe sau de cele mai multe ori colegii uh, de la alte secții de cardiologie sau de urologie aveau un caz de medicină internă care trebuia reechilibrat și atunci se, se direcționa acel caz pe secția noastră. Nu erau cazuri extrem de complexe în acut. La asta mă refer pentru că nici nu era profilul secției noastre, secția noastră fiind de geriatrie cu profil cronic, da. Cum au fost sau sunt în continuare mentorii, îndrumătorii de rezidențiat și colectivul în general? Cum spuneam și mai devreme, colectivul se schimbă destul de des, dar la început, la vremea COVID-ului, când am început noi, am avut parte de un colectiv foarte frumos, foarte divers. Ne ajutam între noi, chiar dacă erau restricții sociale, culturale la vremea aceea, păstrez o amintire plăcută. Mi-amintesc că făceam cursuri împreună, încercam să ne ajutăm. Am păstrat legătura cu câțiva dintre colegi pentru că, bineînțeles, pe parcurs se schimbă totul, dinamica se modifică, unii colegi au ales alte specialități, alții au plecat în concediu de Creștere copil. copil sau fiecare, cum să zic, a plecat pe alte stagii și nu ne-am sincronizat, dar era frumos la vremea aia și bineînțeles că e în continuă schimbare. Îmi plac oamenii care își aleg specialitatea asta. Era și încă este un mediu în care e nevoie să să ne dăm mâna, să ne ajutăm și fiindcă e și
cum să zic, există o mare componentă tristă în specialitatea noastră, pentru că oricât am vrea să înfrumusețăm lucrurile, pacienții noștri nu, cum să spun, nu-i putem vindeca cu totul și tot timpul încercăm să ne dăm să ne dăm curajul de a merge mai departe, încercăm să ne motivăm, mai făceam ieșiri împreună, cadouri de zilele de naștere. Cu adevărat am simțit că suntem o familie și că în momentele frumoase uităm tot ce a fost mai neplăcut și ne strângem cu toții și ne bucurăm de momente, ne creăm amintiri frumoase. Da, da, chiar e un moment frumos. La ce te referi cu momente dificile? Aveți parte și de decese pe secție? Da, bineînțeles că există, e, e un lucru inevitabil. Au mai fost și momente din acestea. În geriatrie ne întâlnim adeseori cu inevitabilul, cu, da, există decese, practic. Um, nu putem de multe ori să facem ceva pentru ei. Noi fiind profil cronic, în principiu primeam pacienți care nu aveau patologii acute, așa că veneau doar pentru un check-up și, cum am mai spus, pentru lucruri care puteau fi rezolvate și apoi să fie externați cât se poate de rapid. Însă mai primeam și transferuri de la alte spitale. Erau cazuri de îngrijiri paliative și atunci, da, aici era puțin mai delicată situația și nu mulți dintre noi cred că ne-am întâlnit cu moartea propriu-zis, cu decesul unor pacienți în timpul facultății. Iar acum, în primul an de carieră, te confrunți cu lucrurile astea și te marchează. Chiar mi amintesc că primul deces pe care l-am văzut m-a marcat mult. E o etapă din viața de medic și e ca o resetare. După acea etapă te schimbi, poate, înțelegi altfel lucrurile și vezi altfel viața, te raportezi diferit la valoarea vieții și realizezi poate în acel moment că medicina nu e numai știință, e vorba și de spiritualitate și de empatie. De multe ori trebuie să fii alături de o familie care trece printr-un moment cumplit. Trebuie să nu uiți că ești om, să dai dovadă de prezență, de spirit în aceste cazuri. Deci e o școală a vieții, am putea spune. Da. Ai avut vreun moment în care ai regretat că ți-ai ales geriatria? Sunt momente dificile în viața de rezident și am avut și eu îndoielile mele. Cunosc colegi din multe alte specialități care au avut regrete și momente de cumpănă. Nu de puține ori am vrut să renunț, cred că în anul întâi, când m-am confruntat cu realitatea sistemului. Și o spun cu toată sinceritatea, e de la sine înțeles, practic. Atunci când erai student, erai obișnuit cu faptul că uneori cursurile erau facultative sau mai puteai uneori să faci o absență sau existau vacanțele. În schimb, de acum ești deja intrat în această Cursă de hamsteri. Exact. Nu mai poți ieși din ea. Când realizezi că nu mai ești copil
că ești un om în toată firea care are în grijă viața unor oameni și că nu te mai poți sustrage în momentele dificile și de stres, da, devine tensionant. Este un nivel foarte mare de stres, apar și problemele personale care sunt inerente, iar decizia de a rămâne presupune o mare reziliență și o renaștere zi de zi și presupune și o maturizare, în special mentală. La acel moment decide în mod clar faptul că se face trecerea de la student la rezident și trebuie să accepti că este o nouă etapă și că asta va fi de fapt toată viața în care vei avea responsabilități, concedii limitate pe an, că va trebui să-ți sacrifici viața de familie, că va trebui să lucrezi de sărbători și de zilele libere de la stat. Nu e o etapă ușoară. Toți trecem prin asta, indiferent de specialitate. Și ca rezident ești un pic veriga slabă, pentru că ești la început, trebuie să înveți, trebuie să încasezi orice ți se impune și atunci poate deveni foarte ușor obositor și unii colegi, din păcate, nu rezistă acestei presiuni atât de mari. M-am găsit și eu în situația asta de burnout la un moment dat și am luat anumite decizii pentru viitorul meu, pe care nu le regret și cred că e foarte bine să îți conștientizezi până unde îți poți pune limitele și să faci ceva în legătură cu asta în momentul în care este greu. Dar oricum e E o etapă și mulți vom trece prin ea cu brio. Cum vezi viitorul specialității în România? Sincer, mi-aș dori să evolueze. Eu am făcut stagii și în București, acolo am observat poate un alt suflu, mai multă diversitate. Probabil că și în celelalte clinici din țară există noutate. Cred că am putea să copiem puțin geriatria din vest și să înțelegem că pacientul vârstnic e datoria noastră. Să ne îngrijim de bătrânii noștri este datoria colectivă, aș putea spune, și să îmbunătățim calitatea actului medical prin a adăuga și a investi în sistemul de sănătate. În geriatria modernă e nevoie de o echipă pluridisciplinară, pentru că geriatria se ocupă de organismul îmbătrânit, trebuie să ne adaptăm pacientului vârstnic, să-i găsim um, să găsim structuri care să se ocupe de a îi îmbunătăți cotidianul. Deci ar fi nevoie, după părerea mea, de kinetoterapeuți în structurile de stat, de un ergoterapeut, de psiholog, uneori chiar și de psihiatru, ar fi nevoie de dieteticieni, pentru a crea cu adevărat echipa care îl va susține din toate punctele de vedere. Kineziterapeutul va găsi exercițiile adaptate pentru a îmbunătăți um, funcționalitatea, ergoterapeutul îl va evalua din toate punctele de vedere pentru a vedea cât de autonom este sau cât de independent este, pentru că sunt două elemente diferite. Dieteticianul va avea grijă să nu se ajungă la malnutriție, care este foarte des întâlnită la populația geriatrică. Psihologul va vedea exact care sunt nevoile pe plan spiritual, îl va ghida poate către alte structuri care să-l ajute, poate va chema o consiliere spirituală, poate va apela la psihiatru și astfel s-ar putea
S-ar putea îmbunătăți multe și ar evolua foarte multe pe planul geriatriei românești, însă e nevoie de a investi și de a conștientiza că e bine să ne avem vârstnicii aproape, să-i ținem aproape. Într-adevăr, nu e o situație fericită pe plan mondial. Vârstnicii sunt neglijați. În schimb, la noi încă mai există speranță, aș spune. Și poate că pe viitor statul român va ajuta mai mult bătrânii. Așa sper. Cum funcționează geriatria în mediul privat? Precum spuneam și mai devreme, fi nevoie de mai multe specialități care să contribuie la evaluarea unui pacient vârstnic. În privat există cabinete de geriatrie care fac ospitalizare de zi și care îi evaluează, pardon, într-adevăr, funcția cognitivă, funcționalitatea, autonomia pe plan psihosomatic. Există câteva clinici care permit o astfel de evaluare. De obicei se procedează cum se procedează și la o ospitalizare de zi de medicină internă. Practic, se iau anumite analize, se interpretează, se face un examen clinic, o anamneză mai promptă și se oferă recomandări cât mai precise și cam asta e tot, aș putea spune. Dacă nu mă înșel, ar mai fi și clinici care oferă mai multe servicii, dar n-aș putea să spun unde exact. Cred că în București ar mai fi câteva variante. Poate și la nivel național n-am auzit încă de ele. Ce pot să spun e că mai nou există în unele clinici de geriatrie un nou, un nou protocol pentru recuperarea post-AVC sau pentru depresie prin rezonanță magnetică transcraniană pe care am avut ocazia să o observ în stagiul meu din București. Este o procedură nouă pe care am văzut că unele clinici de geriatrie o propun și are deja rezultate care încep să fie recunoscute la nivel internațional. Dar în continuare mai avem de lucrat la ceea ce putem oferi ca paletă de servicii medicale vârstnicilor și nu va fi un lucru ușor de realizat, fiindcă populația vârstnică la noi vine în mare parte din mediul rural și pensiile sunt destul de mici și nu știu cât de mult își vor putea permite privatul. De asta, poate statul va oferi o subvenționare pe viitor și va îmbunătăți cu mult calitatea vieții pacienților noștri. Dacă ar fi să le luăm cumva pe rând, medicina internă, pneumo, cardio, ce particularități are geriatria față de aceste specialități, având în vedere că gama de afecțiuni este cumva la comun? Ce face geriatrul suplimentar față de ce face medicul internist, medicul cardiolog, medicul pneumolog și ce alte specialități mai sunt la comun? Este foarte simplu, de fapt. Geriatrul e cel care va lua pacientul care a venit de la toate aceste specialități, cu toate recomandările, și le va tria pe toate în funcție de particularitatea sa individuală. De multe ori, ca specialist, nu realizezi poate
că e nevoie să ajustezi tratamentul, să zicem, la funcția renală sau că există un fenomen care se numește polimedicație și foarte întâlnit la pacientul vârstnic. Uneori ne vin pacienții cu câte o sacoșă, și chiar nu glumesc, o sacoșă de medicamente. Unii dintre ei și le administrează cu sfințenie, pentru că pentru ei aia e plăsuța lor de medic. Au o responsabilitate și asumă că trebuie să ia acele medicamente zi de zi, care nu sunt ieftine deloc, să ne înțelegem. În schimb, alți pacienți care deja prezintă tulburări neurocognitive, au un început de demență, pentru ei aici devine problematic. Uită să și le ia, văd că au foarte multe de luat, le refuză, unii prezintă tulburări de deglutiție, nu le mai pot administra, devine o sursă de frustrare, alții nu și le permit. De aceea, geriatrul are rolul de a îmbunătăți calitatea vieții vârstnicului. De fapt, aici este particularitatea acestei specialități, pentru că am regăsit de nu puține ori oameni care veneau cu medicamente cu nume diferite, în schimb cu aceeași substanță activă, creând dezechilibre, tulburări hidroelectrolitice și așa mai departe, și nu aveau deloc noțiunea asta. Practic, merseseră la mai mulți medici și luau efectiv tot ce a zis doamna doctor. Și atunci, noi asta facem, ne ocupăm să fie cât mai puține medicamente, pentru că atunci când ai mai puține medicamente, ești mai susceptibil să ți le administrezi corect, deci să creștem complianța la tratament. În același timp, dacă putem să vedem care sunt celelalte probleme sociale, psihologice, funcționale, să vedem unde putem noi ajuta vârstnicul să aibă în continuare o viață cu o calitate cât de cât decentă. Și cel mai mult încercăm să prevenim spitalizările prin excluderea polimedicației de care pomeneam mai devreme, să-i ajutăm pe plan medical, cam atâta putem noi în România. În afară mai au și alte ajutoare pe care le oferă și, după cum am spus și adineauri, ar fi bine să le punem în practică și la noi, să vină kinetoterapeuții și ergoterapeuții, psihologii și dieteticienii și, bineînțeles, să adapteze la bugetul pacientului, pentru că astfel nu va mai fi nevoie să fie spitalizat din nou sau poate văzându-se în fața unei liste atâtica de medicamente, va fi mult mai ușor pentru el să și le ia și atunci nu va mai uita, nu se va mai decompensa pe toate planurile și nu va mai fi nevoie să fie spitalizat. Deci cam asta face geriatrul. Bine, e mult mai interesant decât cum sună. Vezi o patologie extrem de variată, uneori descoperi cancere, descoperi tulburări de ritm foarte interesante, uneori descoperim tot felul de lucruri și îi putem ajuta într-un fel, dacă ei acceptă. Dacă nu, geriatrul trebuie să știe să și respecte voința pacientului, să nu îl forțeze, să-i recomande, să nu se impună, să ghideze și familia, pentru că iarăși un medic geriatru are rolul de a face legătura dintre mediul spitalicesc și lumea exterioară, familie, adică el trebuie să ajute, să fie liantul dintre pacient, spital și familie, să echilibreze toate elementele. Noi avem multe scale pe care le folosim,
care evaluează statusul cognitiv, statusul nutrițional, statusul psihologic și nu numai, există multe scale, putem vedea și dacă există abuzuri. Rolul nostru este multidisciplinar și cred că e un rol important în societate, într-o societate civilizată, da. Poți să faci și stagii în străinătate pe geriatrie? Da, în Occident, în Franța, în Belgia există foarte multe spitale speciale dedicate geriatriei pe diferite profiluri și se pot face stagii, sigur că da, sunt foarte educative aceste stagii, practic îți arată cât de mult avem noi de evoluat, însă și că suntem pe drumul cel bun. Cam ce am învățat eu în afară și ce aș dori să aplic, eu cred că este realizabil la noi dacă ne unim forțele și dedicăm mai mult atenție sistemului medical și vârstnicilor, da. Eu încurajez colegii să meargă în afara zonei de confort, să facă stagii în țară, în afară, să facă supra-specializări, să rămână mereu curioși și să fie curajoși, să nu rămână în acea rutină care de multe ori te poate anihila și nu mai găsești neapărat o plăcere în a-ți face meseria. Asta cred, diversitatea și faptul de a face o specializare, supra-specializare, de a face un curs, de a merge la o conferință, la un congres, e o necesitate în viața oricărui medic și mai ales la noi, chiar dacă sunt pacienți vârstnici. Bătrânii sunt la fel, însă noi putem găsi noi modalități de a îmbunătăți calitatea vieții lor, pentru că o să fim și noi vârstnici la rândul nostru și ne-am dorit, cred eu, o societate care să ne primească așa cum se cuvine în momentul în care nu vom mai avea aceleași resurse pe care le avem la momentul actual. Ce anume ți se pare că este adesea trecut cu vederea și ai vrea ca ceilalți colegi de pe alte specialități să îl știe despre geriatrie? Pornește totul de la educația personală, așa consider eu. Adică în momentul în care ai un respect pentru omul bătrân, că a trecut prin viață și că are ceva să-ți ofere, chiar dacă e mai încetinit și mai neputincios și nu și-a păstrat funcționalitatea așa cum trebuie și dacă ai răbdare cu el, observi cât de multe are să-ți ofere. Mi se pare că din toate punctele de vedere, social, cultural și medical, uităm rolul vârstnicului în societate. Înainte, cum se spunea înainte și în povești și în tot, auzim de bătrânul înțelept, poate suna puțin demodat, dar în principiu și în societățile asiatice, orientale, vârstnicul este un element, un personaj foarte important în societate, pentru că are înțelepciunea acumulată de-a lungul unei vieți. Și uităm de foarte multe ori de acest respect. Uităm de cât de important este bătrânul care a crescut o generație, care a adus ceva unei societăți și nu, nu agrez foarte mult ușurința cu care dăm uitării persoanele vârstnice. Sunt prea ușor dați la o parte și minimizați. Cred că, la modul general, da, ar trebui să ne raportăm diferit, să le oferim mai multă considerație și ca medic din altă specialitate să îl tratez exact ca pe orice alt pacient. Bineînțeles,
sunt situații vitale în care în ATI, de exemplu, e nevoie de un loc și va fi dat cel mai probabil unui pacient tânăr. Sunt de acord cu asta. Până la urmă, există și o prioritate în viață. Da, sunt total de acord. În schimb, colegii din celelalte specialități, colegilor, le-aș recomanda să vină spre pacienții vârstnici cu mai multă deschidere, cu mai multă empatie și să realizeze că în fața lor e un om care a trecut prin toate etapele vieții și că probabil are multe, multe să împărtășească și să-l asculte și să realizeze că și el are nevoie de grijă în acest moment de fragilitate, pentru că despre asta vorbim. E un status fragil și avem nevoie să fim empatici și să îi tratăm cu același respect cu care tratăm și ceilalți pacienți care ne vin în consultații, care ne vin pe secție. Rămânem tot oameni, chiar și spre finalul vieții, rămânem la fel de oameni, de la început până la final. Și cred că ăsta ar fi mesajul pe care să-l preia colegii noștri dragi. Ai menționat de supra-specializări. Ne poți spune mai multe, gen pe ce te poți supra-specializa, ce posibilități există? Um, Din ce am observat eu în domeniul meu, ca medic geriatru poți să găsești extrem de multe nișe pe care să mergi. Poți face o specializare, o competență de ecografie, care îți asigură cum să zic, îți asigură niște noțiuni foarte utile. Deci poți să faci o competență de ecografie abdominopelvină, să faci ecografii de tiroidă, doplere de vase de carotide. Deci poți să faci foarte multe lucruri. Cum mai spuneam, specializarea în rezonanță magnetică transcraniană. E un curs pe care poți să-l faci. Te poți specializa pe tulburări neurocognitive, pe boala Alzheimer, pe demențele mixte, pe demențele de tot felul. Deci există foarte multe lucruri pe care le poți face și să devii extrem de competent într-un anumit domeniu. De asemenea, mai sunt și clinici mai rare, e drept, dar care oferă multe proceduri de anti-aging și te poți specializa și pe partea asta de estetică, de rejuvenare, de toate felurile. Deci, părerea mea e că sunt multe opțiuni, trebuie doar să auzim de ele, să fie mai promovate. E o specialitate care îți deschide multe uși. Și dacă e să o luăm așa, și în străinătate e foarte căutată în foarte multe țări, în Europa și în afară. Da, deci sunt oportunități, trebuie să doar căutate și cu puțin curaj și îndrăzneală se găsește un loc pentru fiecare, da. Ce planuri de viitor ai tu în lumea geriatriei? Mm, În primul rând să promovez examenul de specialitate care este în curând și după aceea, sincer, încă mă gândesc. Mi-ar plăcea să fac cu adevărat ceva ce ar ajuta oamenii, să-mi urmez visul de adolescentă. Încă nu m-am decis exact spre care nișă voi merge. Cert e că mi-ar plăcea să fac acest curs de RTMS pe care l-am menționat, să merg spre tulburările neurocognitive. La ora actuală, asta cred că mi-ar plăcea să fac pe viitor la un moment dat. Cred cu toate astea că un medic geriatru bun trebuie să fie foarte format pe partea de urgențe, deci de acut, să stăpânești foarte bine partea aceasta
după care te poți ghida foarte ușor. Și ăsta e un sfat foarte important pe care îl dau, să stăpânești partea aceasta acută. Da, poate și pe partea de estetică la un moment dat, partea de cercetare, de ce nu? Oricum, viața de medic e mult mai flexibilă în ziua de astăzi și te poți orienta în funcție de oportunitățile care apar. E din ce în ce mai ușor să-ți găsești noi și noi viziuni. Depinde de tine, de cât de mult te adaptezi, deci eu rămân deschisă multelor oportunități care vin. Desigur, pentru viitorii colegi există și posibilitatea de a rămâne în mediul universitar, astfel devii afiliat unui anumit spital și rămâi cadru didactic acolo, poți să devii mentorul studenților, poți să devii parte dintr-un proiect de cercetare, poți să-ți faci un doctorat, există foarte multe oportunități. E o specialitate de care nu prea se aude foarte mult și care pare foarte neinteresantă pentru unii, dar când începi să te apropii și să o descoperi și să fii extrem de deschis, la modul cel mai sincer, atunci ți se descoperă enorm de multe resurse și oportunități. Cred că cei care caută și își doresc cu adevărat și iubesc vârstnicii vor găsi în geriatrie un răspuns și o satisfacție. Eu vorbesc din experiența proprie, nu cred că mi-aș fi imaginat vreodată că ce am ales avea să capete aceste dimensiuni, să găsesc atâta satisfacție personală în ceea ce fac. Și cred că geriatria, sincer, m-a ales pe mine, adică nu eu am ales-o pe ea, intuitiv aș spune chestia asta. Și nu de multe ori am primit această remarcă în, în experiența mea că m-aș potrivi aici, că merge, cum să zic, merge de la sine uneori treaba asta că merge contactul cu vârstnicii, că există o conexiune și e important să fii în asentiment cu pacienții tăi. De asta sunt unii pediatri foarte buni, unii uh, neonatologi foarte buni. Conexiunea cu pacientul contează mai mult în anumite specialități decât în altele. Iar în geriatrie este și cazul. Dacă aș mai putea să adaug ceva ce am observat eu, că pentru viitor în geriatrie s-ar putea lucra foarte mult și pe partea de prevenție. Nu degeaba se vorbește atât de mult despre stilul de viață, despre a healthy lifestyle, deci trebuie să insistăm mult pe ideea de a avea o tinerețe și o viață de adult cât mai sănătoasă, să încurajăm sportul, să încurajăm un regim alimentar echilibrat, să încurajăm ce vreau să spun, să nu fim atât de stresați, să avem grijă și de noi, pentru că se vede atunci când avem un pacient care și-a trăit viața frumos, se vede și e mult mai ușor să-l tratezi. E un vârstnic care a îmbătrânit frumos. De câte ori n-am auzit expresia asta? Cum ne trăim viața contează foarte mult. Iar ca geriatru observi un pattern în pacientul tău. Vei observa, uite, cum și-a trăit viața, înțelegi cât de importantă e fiecare decizie. Decizia pe care o iei la 30 de ani, la 40, contează. Se va răsfrânge asupra statusului de sănătate din viitor și avem pacienți minunați la vârsta de 80-90 de ani și avem și contrariul, pacienți care s-au degradat foarte tare, vârsta biologică
foarte diferite uneori de, de vârsta adevărată. E o concluzie foarte bună la care am ajuns. Contează mult cum ne trăim viața. Asta încurajez pe toți să-și trăiască viața frumos, să nu se lase descurajați și să aibă grijă de ei. Să trăim frumos. Noi nu vrem să te mai ținem mult și chiar dacă podcastul a fost presărat cu tot felul de sfaturi pe care le-ai dat rezidenților și viitorilor rezidenți, am mai avea o întrebare și anume care e cel mai important sfat pe care l-ai dat unui absolvent de medicină în acest punct care se gândește să urmeze geriatria? Pentru absolvenți am un sfat foarte important. Lumea medicală nu e un loc prietenos. Este mai degrabă o junglă în care trebuie să te adaptezi și să lupți mult pentru tine și pentru integritatea ta psihică, fizică și mai ales psihică. În momentul în care primești critici sau descurajări sau observi că nu evoluezi la fel ca ceilalți sau în ritmul pe care ți l-ai dori, cel mai important este să nu te descurajezi, să nu iei acele critici personal, să te încurajezi tu pe tine și insist încă o dată, criticile acelea vin uneori din locuri în care există probleme și tu trebuie să te menții cât mai zen, ca să spun așa, pentru tine, pentru pacienți și în același timp pentru lumea întreagă. Să vă conservați părerea de sine, să credeți mereu în voi, practic. Oricât de mult v-ar descuraja ceilalți și veți vedea că la un moment dat, după multe eforturi și sacrificii, o să fie bine. Super! Fiindcă am ajuns la final, vrem să-ți mulțumim pentru disponibilitate și pentru sinceritate și pentru faptul că chiar dacă, să zicem, suntem obosiți, suntem încărcați, avem zile dificile și experiența noastră e diferită de a celorlalți, ai avut amabilitatea și curajul să vii și să spui din experiența ta și astfel să-i ajuți pe cei care sunt indecizi și de aceea suntem recunoscători și mulțumim încă o dată. Mi-a făcut mare plăcere să vorbim și mult succes tuturor celor care urmează să dea rezidențiatul în curând. La fel și ție succes la examenul de specialitate. La revedere! La revedere!